Bun venit! Astăzi ne propun să fim un fel de detectivi. Avem o singură probă, un indițiu. Un scor de 30 de puncte la un test de matematică. Mhm. Singur așa nu ne spune nimic. E o pistă rece. Misiunea noastră, folosind ca surse un curs universitar și niște notițe de seminar, este să vedem ce înseamnă, de fapt, acest scor. Îmi place mult abordarea asta, pentru că surprinde perfect esența. În evaluarea psihologică, un număr așa izolat e un indiciu fără context. Exact. Valoarea lui apare doar când îl compari cu ceva. Deci toată discuția noastră, de fapt, o să fie despre asta. Cum construim o bază de comparație validă și de ce e crucială. Perfect. Deci, avem numărul ăsta, 30. Presupun că în psihologie are un termen tehnic. Nu-i se zice doar scorul de la început. Corect. Acesta e ceea ce numim scor brut sau raw score în engleză, e punctul de plecare, dar nu are valoare interpretativă. Ca să-i dăm sens, trebuie să-l punem pe o hartă, iar harta asta este performanța unui grup de referință, adică un grup de oameni similari cu persoana evaluată. Asta mă duce cu gândul la o caricatură genială pe care am găsit-o în materialele de la seminar. Aha, Un examinator în fața unui elefant, a unei maimuțe, un pește și le zice: pentru o selecție corectă, toată lumea trebuie să dea același examen. Vă rog să vă urcați în copacul acela. o, da, e o ilustrație perfectă a pericolului de a folosi un grup de referință greșit. Exact. Procesul ăsta de a construi grupul corect se numește etalonare, iar rezultatul final, setul de norme, se numește etalon. Fără o etalonare riguroasă, un test psihologic e la fel de inutil ca un test de cățărat în copaci pentru un pește. Analogia asta e foarte puternică, dar ridică o problemă reală. Adică, dacă etalonul tău nu e bun, riști să iei decizii complet greșite despre oameni. Pe cine angajezi, ce diagnostic pui. Tocmai. De asta procesul trebuie să fie extrem de riguros. Iar sursele noastre descriu 4 etape esențiale. Ok, să le luăm pe rând. Mai întâi, definești populația pentru care e testul. Apoi, selectezi un eșantion, adică un subgrup reprezentativ. 3. Administrezi testul în condiții standard. Și la final, 4. Prelucrezi statistic datele ca să construiești normele. Bun, avem foarea de parcurs. Hai să o luau pas cu pas. Primul punct, definirea populației. Asta pare destul de direct. În curs erau exemple clare. Un test pentru copii între 5 și 10 ani sau unul pentru liceenii din Cluj. Da, e primul pas și e fundamental. Nu poți face o hartă dacă nu știi ce teritoriu vrei să cartografiezi. Logic. Dar odată ce ai definit teritoriul, să zicem toți liceenii din România, apare provocarea. Nu-i poți testa pe toți. Ar costa enorm. Așa că treci la pasul 2, eșantionarea. Alegi un grup mai mic, dar care să fie un fel de România în miniatură. Și aici se complică lucrurile, nu? Fiindcă miniatura asta trebuie să fie corectă. Materialele ziceau că trebuie să fie atent la variabile. Vârstă, gen, mediul de rezidență, urban, rural. Exact, e un proces de o rigoare impresionantă. Am găsit un exemplu în surse care sincer m-a lăsat mască. Etalonarea testului de inteligență matricii Raven pentru România. Așa. Cercetătorii n-au ales pur și simplu câțiva oameni. Au împărțit țara în 18 arii geoculturale, de la Crișana la Moldova, și în 7 tipuri de localități, de la sate la metropole. Stai puțin. Asta a creat o matrice cu 126 de celule sau straturi diferite și din fiecare celulă au extras aleatoriu participanți. 126 de subgrupuri. Asta sună incredibil de complex și de scump. Chiar se face așa ceva sau e un ideal academic? Merită efortul ăsta colosal? E o întrebare excelentă. Da, merită și da, se face, pentru testele importante. Costul de a nu face asta e mult mai mare. Gândește-te ce s-ar întâmpla dacă ai crea normele testând doar elevi de la licee de top din București și le-ai aplica la nivel național. Aha. Ai etichetat greșit mii de copii din mediul rural, nu pentru că ar fi mai puțin inteligenți, ci pentru că standardul tău de comparație e complet deformat. Efortul asigură corectitudinea. Am înțeles. E o investiție în acuratețe. Ok, deci avem juriul, eșantionul nostru, acum trebuie să le prezentăm cazul, testul și, din ce am citit, modul în care o faci e la fel de important. Perfect spus.
Ăsta e pasul 3. Administrarea standardizată. Standardizare înseamnă uniformitate absolută. Adică toți la fel. Toți primesc aceleași instrucțiuni, citite cuvânt cu cuvânt, același timp la dispoziție, chiar și situațiile neprevăzute, cum ar fi un participant care vrea să renunțe, sunt gestionate după un protocol. Orice variație introduce zgomot în date. Clar. Bun. Deci, după ce am adunat datele în condiții de laborator, ne rămâne un munte de scoruri brute. Am văzut în curs niște grafice. Unele arată ca un clopot perfect, altele sunt înclinate. Așa este. Forma distribuției ne spune o poveste. Cea mai faimoasă e distribuția normală, curba lui Gauss. Acel clopot simetric unde majoritatea scorurilor se înghesuie la medie. La centru. Exact. Și tot mai puține spre extreme. Multe trăsături umane, ca înălțimea sau inteligența, tind să urmeze modelul ăsta. Și celelalte forme? O distribuție asimetrică, de exemplu? Păi, gândește-te la veniturile dintr-o țară. Majoritatea sunt în zona veniturilor mici și medii și câțiva au venituri extreme, ceea ce trage coada graficului într-o parte. Înțeleg. Sau la un test foarte, foarte greu. Majoritatea ar avea scoruri mici, creând o distribuție asimetrică. Forma e primul pas în a înțelege datele. Și iată ne ajungi la pasul 4, care pare un fel de magie statistică. Transformarea scorurilor brute într-un limbaj universal. De ce e nevoie de asta? Pentru că testele diferite vorbesc limbi diferite. Un test de anxietate poate avea o scară de la 0 la 20, altul de la 0 la 100. Un scor brut de 15 la primul poate fi sever, în timp ce la al doilea e o îngrijorare minoră. Nu le poți compara direct. Nu. Ai nevoie de un fel de Google Translate statistic care să le aducă la un numitor comun. Acesta e rolul scorurilor standardizate. Cel mai de bază traducător e scorul Z. Așa. Formula poate părea tehnică, dar ideea e genial de simplă. Gândește-te la scorul Z ca la un fel de GPS al performanței. Media e pinul roșu care zice aici e centrul, iar abaterea standard îți spune cât de mari sunt cartierele din jur. Un scor Z de +1 înseamnă că ești în primul cartier peste medie. Un Z de -2 înseamnă că ești la 2 cartiere sub medie. Îți dă o adresă precisă pe hartă. Îmi place analogia cu GPS-ul. E mult mai clar. Dar am văzut în materiale că scorurile Z au o problemă. Pot fi negative și au virgule, ceea ce le face neplăcute. Apoi am citit despre scorurile T. Da. Din ce am înțeles, au fost inventate de un anume Mecal în onoarea profesorului său, Thorndike. Deci, practic, s-a inventat un sistem nou doar pentru că psihologilor nu le plac numerele cu minus. Păi, e o simplificare, dar în esență, da. Comunicarea rezultatelor e crucială. E mult mai greu să explici ce înseamnă un scor de -1,37 decât un scor de 36. E mai intuitiv. Exact. Scorul T e o cosmetizare a scorului Z. Se ia scorul Z, se înmulțește cu 10 și se adaugă 50. Astfel, media devine, prin convenție, 50, iar abaterea standard devine 10. E aceeași hartă, același GPS, doar că numele străzilor sunt mai prietenoase. Deci e ca și cum ai traduce o carte într-o limbă mai simplă. Exact. Și devine foarte intuitiv. Odată ce știi că media e 50 și abaterea 10, știi că majoritatea oamenilor, cam 68%, se plasează între un scor de 40 și 60. Aha. Aproape toată lumea, 95%, e între 30 și 70. Orice sub 30 sau peste 70 e deja o performanță foarte rară. Și cum se aplică asta în lumea reală? În seminar era un exemplu cu un chestionar de screening psihiatric, PDSQ, o persoană obține un scor brut de 27. Un număr gol. Exact. Dar apoi te uiți în manual, într-un tabel, și vezi că 27 se traduce într-un scor T de 45. Acum, ce facem cu acest 45? Acum începe interpretarea. Numărul 45 are în sfârșit o poveste. Ne uităm din nou în manual. Pe o scală clinică, un scor T de 45 se încadrează în intervalul mediu. Asta înseamnă că scorul nu indică o problemă anume, dar nici nu o exclude. E neconcludent. Ok.
Dar dacă scala ar măsura, să zicem, introversia, unde scorurile mari indică introversie, un 45, care e sub medie, ar sugera o persoană mai degrabă sociabilă și extravertă. Deci, același număr, 45, poate avea semnificații total diferite. Exact. Depinde de ce măsori. Dar în ambele cazuri am transformat un simplu 27 într-o descriere psihologică nuanțată. E fascinant. Și principiul ăsta e peste tot, nu? Când o aplicație de sport îți spune că ești în top 20% dintre utilizatori, face fix același lucru. Îți ia scorul brut, pașii, și îl compară cu etalonul. Absolut. Sau scorurile IQ care folosesc altă limbă, media 100, abaterea standard 15. Sau SAT, cu media 500 și abaterea 100. Toate sunt traduceri diferite ale aceluiași principiu. Valoarea stă în poziția ta relativă. Deci, ca să recapitulăm investigația, am pornit de la un indiciu, scorul brut. Am descoperit că e nevoie de un proces complex de etalonare ca să-l înțelegi. Asta înseamnă să definești populația, să extragi un eșantion cu o rigoare aproape chirurgicală, să administrezi testul în condiții perfect controlate și, la final, să traduci totul într-un limbaj standardizat. Verdictul e clar. Un scor nu e un număr, e un rang. Și concluzia fundamentală e că valoarea oricărui test stă în calitatea etalonului său. Un test genial cu norme proaste sau învechite poate face mai mult rău decât bine. Și mi s-a părut important în notele de curs o discuție despre limitele etaloanelor. Se menționa problema subiecților weird. Weird. Sună ciudat. Ce înseamnă? E un acronim: Western, Educated, Industrialized, Rich and Democratic. Adică o mare parte din psihologie și multe norme de teste pe care le folosim global au fost dezvoltate și validate pe eșantioane foarte specifice. Gen studenți la psihologie din America? De multe ori, da. Studenți din universități americane sau europene. Stai puțin. Asta înseamnă că un test de personalitate creat pe studenți americani ar putea eticheta greșit un manager din Japonia, de exemplu, doar pentru că normele culturale legate de modestie sau emoții sunt complet diferite? Exact. Implicațiile sunt uriașe. Nu e o problemă de etică, ci una tehnică. E ca și cum ai folosi o hartă a New Yorkului ca să navighezi în Tokyo. Te va duce în direcții greșite. Clar, asta nu face testul rău, ci doar nepotrivit pentru acea populație. De aceea, crearea de norme locale adaptate cultural este un domeniu atât de important azi. Incredibil. Asta schimbă complet perspectiva și ne lasă cu un gând final de reflexie, tot din surse. Se pare că normele pentru inteligență trebuie actualizate periodic. Da, efectul Flynn. Exact. Performanța media populației la aceste teste crește constant. Și asta ridică o întrebare. Dacă scorurile medii cresc, înseamnă că devenim fundamental mai inteligenți? Sau doar mai buni la a rezolva tipul ăsta de probleme? O întrebare foarte bună. Și ce înseamnă pentru o persoană al cărei scor brut o plasează la medie astăzi, când același scor acum 30 de ani ar fi plasat-o la peste medie? Cine este de fapt acea persoană?